multă răbdare. Prima școală de coafor canin și-a deschis porțile la Ploiești pentru toți cei care doresc să se specializeze în această meserie. Aici, cursanții învață cum să tundă micuțele patrupede și să le aranjeze blănița în așa fel încât să fie puse în evidență calitățile fiecărui cățeluș în parte. Cursurile durează 2 săptămâni, după care absolvenții sunt declarați pregătiți pentru a deveni stiliști de animale. E destul de dificil ce faceți dumneavoastră. Da, este. Și trebuie foarte multă răbdare. Cursul de coafor canin pe Ploiești durează 2 săptămâni. Se ține 8 ore pe zi. După terminarea cursului, cursanții primesc și o diplomă care este acreditată de Ministerul Muncii și Educației, fiind recunoscută în România și în întreaga Uniunea Europeană. Practic, după 2 săptămâni, cursantul poate singur să... Coafeze un câine. De cum au auzit de deschiderea școlii, mulți cursanți s-au grăbit să se înscrie. Spun ei, este o meserie de viitor în Ploiești. Înainte gândeam tunsul unui câine, e relativ simplu, să bagi o mașină de tuns și să tunzi un câine. Aici am învățat ce înseamnă să faci coafură canină, să îi dai un aspect unui câine diferit față de tuns, efectiv. Nu știu, înveți să faci o tunsoare de show, într-adevăr. Dar nu oricine poate face astfel de cursuri. Specialiștii spun că sunt câteva condiții esențiale pentru ca o persoană să poată deveni stilist canin. Care ar trebui să fie calitățile celui care vrea să aibă o astfel de meserie? În primul rând trebuie să fie foarte mare iubitor de căței, de animaluți în general, și ar trebui să aibă multă răbdare. Aveți o rasă de câine care o iubiți în mod special pentru că este foarte docilă atunci când lucrați pe ea? Nu. Este de la cățel la cățel. Depinde de mult, depinde foarte mult și de cât e de cumințel cățelul. Dacă este cum este ea, se lucrează foarte simplu. Dacă e un pic mai agitat cățelul, e un pic mai greu. Cât despre clienți, coaforul canin nu duce lipsă de căței care să fie coafați. Stăpânii sunt cu pormoneurile pregătite cu sute de lei pentru a avea un animal cochet. Am un hairstylist aici în Ploiești la care îl duc frecvent, duc amii căței și acum am venit să încerc și aici pentru că am înțeles că este un hairstylist internațional cu renume și am să văd o schimbare față de ce avem noi în Ploiești la momentul de față. Cățelul dumneavoastră înseamnă că este obișnuit și nu îi face și plăcere. Da, după cum l-a spus dumneavoastră, nu cred că o deranjează. Stă 4 ore la aranjat și nu are nimic de spus. Cât cheltuiți într-o lună pentru... Aproximativ 50-100 de lei, depinde, luna depinde, dacă luna de vară. Cei care vor să se înscrie la cursuri o pot face direct la sediul școlii care are sediul în zona Moș Crăciun din Ploiești.